Ca și pe de parapet. Ăsta e Dar un pic zero, ce bă. faci Ați trecut de aici, ați fost bine, ați trecut, da? Oh. Stai că acum urmează partea la altă veste, acum mai e nasolă. Acum merge pe carusel. Liniște. Liniște. E la ce mai mult când coboară, că el urcă decât coboară. Nu poți pierde. Începem să coborâm? Da. Mai un pic să ajungem. Mai aruncăm acolo și Termină, George. porțiunea acolo e nasolă rău. Dai cu minte, George. Aici, cred că și pe transferare șanse în câteva locuri, știi? Ai, câte bomboane vă dau acum! Ai. Hai că-l oprește domnul Cosmin acolo, nu iau bomboane, să-i dau bomboane. Nu o bomboană, dar stai să treacă de partea critică. Trebuie și la Costel bomboană. Ce-ai mai dat? Așa, uite. Asta este câteva acte fără aici. Da. Și cum arată procuror, e ca un șarpe acolo. Bă, bine, ai văzut să cadou un anaconda. Vezi doar pe dacă iubește așa lui șerpi. Păi nu vreau să vorbești aici. Și voi unde ești căutat? Ați ajuns și până aici, nu? Da, am trecut sus acolo. Cât ați fost? Da. Ați făcut Transalpina ieri. Când mai e 10%. Am câți kilometri până la asta? 115 de acolo. De la La Caban. Județ. La județul Oracând intră. Astea. Cel mai periculoasă e Valea Mureșului. Da. Prinde mașini, trafic. Trafic care e acolo. Andrei, să du dracu bomboane, ne pică din plasă. Nu cineva să face poze? Fii Curajoase. Fie după noi. mai fost ieri un sol cu noi, după ce vă uitați Era frică să urce și când am văzut că urcăm, noi să luăm cu noi. Ce a zis, hai, nu În uite, poză frate. vreau. Da. Are deja. Ce drăguță e! Păi să nu cumva să uiți, poate mai vei odată. Nu uiți. Alea numai pentru uz personal. Să puteți zice că a fost Zorro cu noi în autocar. Al Batman. For real. Poate mai vei odată și să nu uiți să poate și tu. Iubita, fi sigură, veci curvând. Lore, dă măcar o dată, uite-te. Dorine, cred că dacă mă uit, rămân ca marțienii cu ochii bulbucați. N-am rost. Sper că nu-ți vine idee, George, să te joci în zăpadă. E ține așa în pantă. Ce zici? Da? Da, de colatina? Zici că am trecut de ce a fost greu. Aici nu-i mai chiar. Da? acolo, când urcăm pe... Da, acolo are mai o bucată mai urâtă. Hai să-mi prind, să-mi Nu a fost transpirați. data asta. Da? Când te obișnuiești cu aia? Foarte naș. Așa, dacă te uiți în jos, ai așa, te trec pe fiocă.